Hei, salut! Astăzi o să jucăm Among Us, dar înainte de asta nu uitați să dați un like și subscribe și dacă vreți puteți să-mi dați un follow pe TikTok, Capitan Andrei, și un follow pe Instagram, Capitan liniuță jos Andrei. Ok, deci haideți să începem. Asta e al doilea episod de Among Us. Hai să intrăm aici, nu mergem. Ok. Cred că o să filmez și mâine. Nu știu, la ora... Când o să mă trezesc, da. Ok. Păcat că nu sunt postor. O să ne uitați cu aici. De ce a apăsat pe buton? Ok. Ce că Edison? Hai că Edison. Ăsta zic că e blue. Haide că pămânțăm ce scriu. Stai, dar eu de ce mă duc la... după ăsta? A avut dreptate ăștia, mă. Ok, o să revin pe altă mapă. Ok, am revenit pe mapa asta. Bine, sunt impostor în sfârșit. Bine, după un meci, dar nu. Ok, îmi place super mult mapa asta. Ok. Nu prea știu mapa. Am jucat de vreo 2 ori. Mamă. Am uitat că ăsta e în echipă cu mine. Nu știu, dar eu fug. Ce am făcut la ăla? Cred că ne-au văzut toți. Zic white. Eu îl votez pe alb. Chiar dacă nu mă crede nimeni, totuși. Ăștia zic red. Bă, da, el e în echipă cu mine. Trebuie să zică și el alb. Ok, red, dar deja l-am votat pe white. Nu contează. Ok. Haideți să se termine voturile. Toți l-au votat pe coechiperul meu. Bă, s-a dus. S-a dus.
ăsta e în echipă cu mine, da. Bă! Hai, 3. Nu! Ok, o să revin după ce se termină voturile. Ok, am revenit pe mapa asta. Din păcate am votat-o și... Ok. Asta e rus. Cred că toți sunt ruși. Nici măcar nu mă duc după task-uri. Cum a câștigat? Au ieșit-o sau ce, că nu înțeleg. Ok, o să revin pe altă mapă. Ok, am revenit, sunt impostor. Bă, câți ies? Ies toți. Nu știți. Ok, îl omor pe ăsta. What? Cum am dat victorii? Ok, revin iar pe altă mapă. Ok, am revenit, sunt impostor. Mamă, ce viteză am. M-au dat ăștia prea multă viteză. Bine, cel care a creat mapa. Vreau să omor un player. Uite, asta. Ce pro sunt! Hai de capul meu. Bă, nu știam că sunt doi acolo. Scriu-o pe aici. Nici nu știu dacă e în echipă cu mine. Nici nu știu dacă el am omorât pe green. Pe verde. Yellow. Nu știu, dar eu votez pe asta. M-a votat pe mine. Eu eram impostor. Bă, ce prost, n-am votat pe el. Nici nu știam că e impostor. Și zicea Pielo și era în echipă cu mine. Serios? Amândoi? Este. Îl omor pe ăsta. Unde? Unde e albastru? Nu. Stai că vreau să-l omor. Aștept. Nu, ce... Nu am văzut pe aia, mă jur. Nici măcar nu am văzut pe aia. Deci dacă îl omoram pe ăsta... Ăștia zic blue. Albastru. Haide. Eu votez... Nu știu pe cine să votez. Nu știu, eu votez ăsta. Brown. Am votat pe maron. Ok. Oh, nu era blue, nu? Da, nu era. Și mai trebuie să dau un kill și gata. Trebuie să aștept un minut, hai serios. Nu știu, de-aia aștept aici. Hai, serios. Mă și enervează.
Nu am câștigat. Că a ieșit... Cine a ieșit? Parcă a ieșit cineva. Unul dintre ăștia care a murit. Eu votez pe ăsta. Ok. Nu era impostor, nu? Easy win. Ok. Deci cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să dați un like și subscribe și dacă vreți puteți să-mi dați un follow pe TikTok, Capitan Andrei, și un follow pe Instagram, Capitan Liniuță Jos Andrei. Ok, papa. Și fac mâine videoclip, nu știu, când mă trezesc, cam așa, după ce mănânc. Ok, deci, pa.